Vineri 17 octombrie, școala gimnazială numărul 4 din Lugoj, în parteneriat cu Inspectoratul Școlar Timiș, reia proiectul Matematica pentru juniori. Ajuns la cea de-a 5-a ediție, proiectul își propune să pregătească elevii de clasa a 4-a capabili de performanță la matematică. Selecția și înscrierea copiilor se realizează la nivelul fiecărei școli de către învățători până cel târziu în 15 octombrie. Centrul de excelență le oferă elevilor selectați și antrenați oportunitatea participării la competiții de înalt nivel și concursuri organizate sub egida Societății de Științe Matematice din România. Cursurile vor avea loc vinerea în intervalul orar 13:30-15:30 până în luna mai. Suport de curs vor fi culegerea Matematica pentru juniori și colecția Gazeta Matematică. Demarăm a 5-a ediție a proiectului Matematica pentru juniori, care constă în pregătirea elevilor de clasa a 4-a la matematică. Selecția o realizează învățătorii din fiecare școală, învățătorii claselor a 4-a. De pregătirea elevilor se ocupă învățătorii din clasele a 4-a, dar și profesori de matematică. La sfârșitul cursurilor, elevii vor primi un certificat de absolvire. Proiectul este întărit și printr-un parteneriat parafat de președintele Societății de Științe Matematice din România, profesorul dr. Radu Gologan. Lugojul este primul oraș din România cu care Societatea de Științe Matematice are un astfel de parteneriat.